Bine v-am găsit, copii curioși! Sunt Nicoleta Gâdea și această activitate nouă despre ciclul de viață al plantelor sper să vă stârnească interesul. Biologii au stabilit că acele corpuri care consumă energie își modifică aspectul pe parcursul dezvoltării, se adaptează condițiilor de mediu și se înmulțesc, sunt corpuri cu viață. Și plantele sunt corpuri vii. Ele iau naștere, cresc, se reproduc și mor. Viața unei plante începe cu germinația seminței, acesta fiind procesul prin care o nouă plantă crește și se dezvoltă. După ce sămânța a fost introdusă în sol, are loc încolțirea acesteia. În condiții prielnice de mediu, adică temperatură optimă, umiditate și căldură, din sămânță apare o mică rădăcină orientată în jos. Tulpina este următoarea parte a plantei care apare și care se orientează în sus, spre lumină, spre soare. Tânăra plantă începe să crească. Pe mica tulpină apar frunze care ajută la prepararea hranei. Observați că pe măsură ce apar frunze noi, rădăcinile se ramifică tot mai mult? În prezența luminii și a căldurii, folosind dioxid de carbon, frunza transformă apa și substanțele minerale în substanțe hrănitoare. Când planta ajunge la maturitate, formează flori, fructe și semințe. Apariția semințelor încheie ciclul de viață al unei plante. Așadar, dragi copii, ciclul de viață al plantelor cuprinde următoarele etape. Sămânță, sămânța încolțită, plantulă sau planta tânără, planta matură și fructul cu semințe. Priviți etapele ciclului de viață al roșiei. Semințe, sămânța încolțită, planta tânără, planta matură și fructe cu semințe. Ciclul de viață al plantelor este diferit de la o specie la alta. Astfel, există plante anuale care își încheie ciclul de viață într-un an, ca de exemplu roșia, castravetele, ardeiul, mazărea, fasolea, porumbul. Plante bienale, al căror ciclu de viață durează 2 ani, de exemplu ceapa, usturoiul, morcovul, sfecla, și plante perene, al căror ciclu de viață durează mai mulți ani, de exemplu arborii și arbuștii. Știați că există unele plante care nu au nevoie de pământ pentru a se hrăni? Acestea sunt plantele aeriene. Ele cresc de regulă pe alte plante. Sunteți gata de provocare? Vă propun să cultivați propria plantă. Aveți nevoie de un pahar de plastic transparent, pământ pentru răsaduri și semințe de fasol. Puneți pământul special pentru răsaduri într-un pahar de plastic transparent. Așezați cu grijă semințele de fasole spre peretele paharului, astfel încât transformările să fie vizibile. Udați moderat pământul. Alegeți cu grijă un loc pentru pahar unde să aibă lumină și soare moderat. Eu sunt Nicoleta Gâdea. Vă aștept și la alte activități.